Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură pentru ultima perioadă a lunii octombrie, mai precis perioada cuprinsă între 27 până pe 31 octombrie, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Vărsător. Și haideți să începem această lectură și să întrebăm oracolul Lenormand ce este important de știut pentru dragii mei din Vărsător în această perioadă cuprinsă între 27 și 31 octombrie. Ce trebuie voi să știți? Ce mister se dezleagă, dragilor, pentru voi? Se dezleagă un mister sau încep ceva nou. Începe ceva nou în viața voastră care va fi cheia răspunsurilor voastre sau cheia care va rezolva ceea ce pe voi vă frământă sau ceea ce pe voi vă interesează. Ceva legat poate de niște documente, da? De o situație, să zicem așa, birocratică, poate să fie legat de o cheie propriu-zisă, da? O cheie la propriu, care să deschidă ceva. Că poate să fie o casă, că poate să fie o casă de bani, că poate să fie o ușă, da? Deci poate să fie vorba și despre acest lucru, să aveți acces la această cheie, care pe voi să vă ajute să mergeți înainte, să progresați. Dar în mare parte, eu aș zice că, așa per general, ceva, o soluție care vine și care te va ajuta să ai acces la anumite informații pe care tu ți le-ai fi dorit să le știi. Poate că e vorba de un proiect, poate că e vorba de, nu știu, de un studiu, poate să fie. În sfârșit să ți se dea oportunitatea, să ți se deschidă oportunitatea de, nu știu, de a cursa la o anumită facultate, să începe vreun anumit studiu sau pur și simplu de a avea acces la ceva ce până acum nu ai avut acces. Da? Așa, pentru toată lumea. Și este un amănunt mic, ca să știți. Este un amănunt mic, dar care va avea un rezultat mare. Haideți să vedem acum ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător în perioada 27-31 octombrie, atât pe plan profesional, material sau sentimental. Să vedem. Bun. Și începem. Planul profesional. Planul profesional. Nu știu dacă aveți voi pe lângă voi ori vreun colegi, ori vreun șef mai tânăr decât voi și care vă cam, cum să zic eu, poate vă cam necăjește sau poate nu sunteți voi, n-aveți voi o atitudine așa foarte vioaie în această perioadă. E posibil ca pentru unii dintre voi, nu știu dacă zodiile de pământ să vă spună ceva, Taur, Fecioară sau Capricorn, dar avem și cu acest paș de monede ne poate vorbi de o șansă pe care voi poate ați ratat-o. Și acum logic că apare starea aia de supărare.
Dom'le, cum am putut să ratez? Că a fost o șansă bună și uite, i-am dat cu piciorul sau din neatenție am pierdut-o. Cum de asemenea mai putem vorbi de ideea unui nou început profesional. Doar că pentru acest nou început profesional să ți se ceară mult mai multe lucruri. Da? Mult mai multe lucruri. E adevărat, avem Marea Preoteasă care îmi poate vorbi de, așa cum am și început, de anumite bârfe, de anumite invidii pe la locul de muncă care să te necăjească, care să nu-ți placă și e bine ar fi să nu răspunzi la aceste lucruri și în același timp nici să participi la ele. Nici să particip la ele. Se preconizează în viitorul apropiat, probabil undeva în noiembrie, aș zice, se preconizează o surpriză plăcută din punctul ăsta de vedere al carierei profesionale, al muncii. Da? Cu Marea Preoteasă. Mergem mai departe și haideți să vedem cu banii. Cu banii, măi dragilor, cu banii sunteți supărați și rău. Și rău sunteți supărați. Pentru că ați avut încredere în cine n-a trebuit. În cine n-a trebuit. O pierdere de bani. O pierdere de bani, dar cum să spun eu, nu pentru că i-ați pierdut voi, ci pentru că cineva v-a înșelat, dar v-a înșelat într-un stil mare. Și asta o să vă tulbure pe toată perioada asta. Din păcate. Nu știu dacă ori ați pariat unde n-a trebuit, ori ați investit, ori ați împrumutat, ori pur și simplu ați fost tentat să intrați într-un lucru total nu prea ortodox și consecințele într-un fel sau altul parcă n-au întârziat să apară. Iar perioada aceasta va fi una destul de agitată, aș spune, din cauza banilor. Din cauza banilor. Eu trebuie să vă spun că în această perioadă, totuși, haideți să vedem, că nu pot să vă las așa, să vedem ce ar fi venit. Ia să vedem. Dragii mei, veți trece peste perioada asta. Veți trece peste perioada asta și eu aș spune că ceva va veni în viața voastră. E adevărat, nu în această perioadă, probabil că undeva de-a lungul lui noiembrie, ceva se va îmbunătăți totuși. Nu trebuie să rămâneți, să dați prin depresii sau mai știu prin ce alte probleme de-astea neuronale, pentru că e într-adevăr multă anxietate, mult nerv și stare de nervi, poate nopți nedormite. Lucrurile mie, cărțile mi-arată că într-un fel sau altul se vor rezolva. Dar se vor rezolva, eu aș zice, mult și sprijiniți, ajutați cumva de cineva. Adică nu va fi chiar, nu veți reuși chiar voi singurei, că puteți voi singurei foarte bine, nu e niciun fel de problemă. Dar eu tind să cred că totuși există cineva care v-ar putea într-un fel sau altul ajuta. Adică veți traversa această perioadă. Haideți să mergem mai departe și să vedem pe plan relațional, cei care sunteți într-o relație. Dragilor, dragi, nu știu dacă situația asta financiară are sau nu legătură poate cu relația pe care o aveți în acest moment. E decât o variantă, nu e obligatoriu să fie așa. Dar aici am, nu știu, un refuz din partea voastră de a vedea un adevăr. Un refuz din partea voastră de a vedea care este realitatea de fapt, o realitate legată, desigur, de propria voastră relație. Nu știu dacă aveți, ca și ascendent, poate o zodie de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, dar dacă sunteți în această situație, eu aș zice că dacă nu
ca relația voastră să înceapă să funcționeze, în primul și în primul rând, voi trebuie să ieșiți din această bulă, din acest refuz de a vedea de fapt cum stau lucrurile. Trebuie să vă dați, nu știu dacă se vede, ia să vedem, eu sper că se vede, da? Să vă dați această cărpă de la ochi, bentiță, nici nu știu cum să-i spun, să vă dați de la ochi și să vă uitați în jurul vostru, să vedeți care este realitatea. Pentru că trăiți într-o utopie, gândiți o situație care e posibil să nu aibă nimic de văzut cu realitatea. Și lucrurile se pare că se vor mișca destul de încet. Voi veți încerca într-un fel sau altul să faceți ca această relație să funcționeze, doar că se pare că va fi un pic cam prea mult pentru voi cu acest 10 de bâte. Dar voi într-adevăr nu veți renunța așa ușor. Eu trebuie să vă spun că dacă nu există implicare din ambele părți, e destul de complicat. Nu zic că este imposibil, dar este destul de complicat. Poate că sunteți într-o fază de negare, poate că sunteți într-o fază în care nu vreți să vedeți de fapt anumite lucruri, nu tocmai benefice din relația voastră. Cei care sunteți singurei, burlăcei și burlăcițe, voi, dragilor, voi, am aici zodii de apă, rac, pești sau scorpion și vă spun imediat de ce rând. Voi sunteți în primă fază, domne, eu nu sunt pregătită să fac eu o relație serioasă, eu vreau să mai aveam eu pe cineva care spunea, domnule, eu vreau să mai copilăresc și el avea vreo 40 ceva de ani. Deci eu vreau să mai copilăresc, domnule, eu mă simt încă tânăr și neliniștit, chiar dacă începe vreun cot să scârție, vreun picior să te doară și cam așa ceva de genul ăsta, da? Ce mi-arată mie cărțile? Voi sunteți în faza în care ziceți, domne, trăiesc viața la maxim. Da? Nu sunt pregătit neapărat pentru un compromis. S-ar putea ca viața să aibă alte planuri cu voi, dragilor, pentru că în această perioadă există șansa unui nou început de relație. Un nou început de relație cu acest 2 de cupe, o întâlnire posibil, poate la o cafea, la un suc, la un pahar de vorbă, dar există într-adevăr un nou început și care poate implica desigur aceste zodii și o zodie de apă. Este probabil o energie intuitivă, este o energie care de obicei are mereu câte un răspuns pregătit, o persoană care oarecum cum să spun eu, are un magnetism aparte. Poate că îți place felul în care vorbește, poate că îți place felul sau energia pe care o emană. Da? Un personaj destul de matern, destul de protector, da? Și de grijulie, așa. Da? Pentru că vorbim și la feminin și la masculin. Dar cert este că îți va, cum să spun eu, cam o să-ți schimbe impresia de la început cu compromisul. E posibil să te facă să te gândești de 2 ori, da? La acest aspect, să mai copilărești un pic. Dacă putem vorbi chiar de voi, dacă voi aveți, de exemplu, Luna, Venus, sau chiar și un ascendent într-o zodie de apă, voi în această perioadă veți fi mult mai sociabili, mult mai intuitivi și veți fi voi înșivă, iar asta va fi cheia de a cuceri, da? Asta va fi cheia și asta vă va ajuta să, cum să spun eu, să aveți acel magnetism. Bun, haideți să vedem ce mesaj important am pentru dragii mei din Vărsător în perioada 27-31 octombrie. Ce mesaj important am pentru dragii mei din Săgetător. Și spune așa: renunță la ideea că poți repara pe cineva.
se leagă foarte mult de asta cu relațiile. Bun, ce ne spune acest mesaj? Este timpul ca relațiile tale, ca în relațiile tale să se schimbe ceva. Dacă nu funcționează, tu degeaba încerci să repari pe cineva. Fiecare persoană trebuie să fie, cum să spun eu, să fie responsabilă față de propria ei vindecare și să-și o dorească să o facă. Este de fapt un mesaj, așa mai pe simplu, că probabil că unii dintre voi ați ajuns într-un punct al relației voastre în care ceva trebuie schimbat. Și indiferent cât de mult v-ați dori voi să schimbați, să ajutați acea persoană să se schimbe, dacă nu e de la ea voință, de la ea putere, această vindecare nu poate să aibă loc, pentru că voi nu aveți această forță și această putere. Și sunt foarte multe cărți de tarot care spun acest lucru. Dacă există răni, dacă există probleme în interiorul nostru, primii care trebuie să facă pasul spre vindecare, spre schimbare în mai bine, suntem noi înșine. Nimeni nu ne poate ajuta până nu începem noi acest proces. Așa că se pare că și la voi ceva de genul ăsta, voi tot încercați să schimbați pe cineva, să-l ajutați. Este de lăudat acest aspect. Doar că dacă respectiva persoană nu-și dorește acest lucru și nu depune un efort pentru a se vindeca, pentru a îmbunătăți anumite lucruri din caracterul său, e o muncă în zadar. Te lupți cu morile de vânt. Din păcate. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi de această dată. Mulțumesc frumos pentru atenție, mulțumesc desigur tuturor pentru sprijinul acordat prin intermediul like-urilor, mesajelor frumoase, comentariilor voastre, distribuirilor voastre și desigur le urez bun venit celor care sunt proaspeți abonați ai acestui canal. Invit desigur pe toți ceilalți care încă nu ați făcut-o, încă nu v-ați abonat, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, dacă sunteți pe aceeași lungime de undă cu ceea ce fac eu aici, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, la fel ca toate celelalte, e vorba de bunăvoință și de dorința de a fi aici împreună de fiecare dată când eu public lecturi noi. Nu este obligatoriu, dragilor, dacă nu vă place, dacă nu rezonați, vă rog din suflet, faceți un lucru bun, nu mai jigniți oamenii, nu vă place, nu sunteți voi de acord cu ce fac ei. Dragii mei, am mai făcut acest apel, nu puteți să faceți un bine, cel puțin nu faceți rău. Pentru că a face rău este atât de ușor, cum nici nu vă puteți imagina. Asta așa o mică paranteză, pentru că am mai dat de o persoană super inteligentă, care nici măcar nu știa să scrie corect românește, dar pot să trec peste asta. Dar în momentul în care văd că nici nu mai comentez, că nu-și are rostul și o las așa. Am făcut acest apel. Eu mă bucur, vă spun cinstit, pentru toți cei care sunteți alături de mine. Sunt conștientă că mergeți în același ritm cu mine și de fapt și de drept asta este scopul. Cei care rezonează cu ceea ce fac eu aici. Cei care nu rezonați niciun fel de problemă, nu se supără nimeni, puteți să dați pagina, să schimbați canalul. Sunt o grămadă de site-uri de genul ăsta, de canale. Și că nu e obligatoriu să rămâneți, că nu vă oblig eu, stați aici, uitați-vă aici la mine. Bun, ca să închei, dragii mei, un sfârșit de octombrie minunat. Un sfârșit de octombrie așa cum vi-l doriți voi. Să aveți parte de lumină. De lumină atât în suflete cât și în gânduri. Să aveți parte de căldură sufletească, care să vă ajute să luați cele mai bune decizii. Până data viitoare, când ne vom revedea, sunt sigură, la lecturile pentru luna noiembrie, eu vă doresc tot binele din lume, multă energie pozitivă și, desigur,
Să fiți iubiți, dragii mei!